Bă, m-am trezit astăzi cu o poftă foarte mare de mici și știi, m-am dus până la piață, mi-am luat niște mici și n-ai să-ți vină să crezi ce s-a întâmplat. M-am dus să ridic comanda micii pentru mine și amanda. M-am uitat în farfurie, am văzut o mare tragedie. Mici era puțin ca marși, bucătarii cei doi iepurași nu știu să prăjească patru mici tăi. O să vină șeful haide. Sunt foarte supărat, 40 de lei eu am dat, nici nu pot să îi retrag de pe cat, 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 de pe cat. Și nu știu cum s-a putut întâmpla un asemenea dezastru. Eu la masa mea mâncăm micii ca pe palastru.